Așa cum un computer trebuie să aibă inteligență artificială, oamenii trebuie să aibă adevărata înțelepciune. Adevărata înțelepciune. O nouă și completă conducere și urmare. Fiecare persoană care se naște și trăiește în această lume trebuie să trăiască cu alții în societate. În funcție de performanțele lor academice și de asemenea de personalitatea lor, există un decalaj imens între oameni în ceea ce privește dacă vor avea succes sau nu. Statisticile arată că nu cei care au studiat bine la școală, ci mai degrabă cei care aveau o personalitate bună au avut în cele din urmă mai mult succes. Educația totală a persoanei este numită Ji Yin Yang în China, care înseamnă înțelepciune, binevoință și curaj, și se spune că o persoană totală este cea care are calitățile intelect, virtute și forță fizică. Cu toate acestea, nu este ușor să acționezi cu toate trei, intelect, virtute și forță fizică. Pentru a acționa corect cu aceste virtuți, mintea omului trebuie să devină intelectul, virtutea și forța fizică în sine. Atunci, omul poate acționa în mod natural. Până acum, așa cum oamenii au trăit în lume, ei au trăit în lumea minților, care este făcută adăugând imagini în memoria lor. Pentru că ei trăiesc doar cu ceea ce ei au experimentat, mintea umană în sine este o iluzie, deci ei nu pot cunoaște căile lumii și ei trăiesc gândind că doar experiențele lor sunt corecte. Din acest moment, în loc să trăiască în lumea incompletă, oamenii ar trebui să trăiască cu modul complet de a gândi în lumea completă. Atunci, ei vor fi drepți și vor trăi o viață adevărată și îndelungată. Oamenii trăiesc în propria lor lume iluzorie a minților, care este o iluzie. Pur și simplu făcând fapte false și apoi murind în lumea falsă este viața omului. Pentru a fi fără conflicte, piedici sau blocaje, o persoană nu ar trebui să trăiască în propria ei lume a minții ei, care suprapune lumea, ci ar trebui să o arunce astfel încât adevărul din interiorul ei să devină mintea ei. Apoi, când omul se naște din nou în acel tărâm care este real, el poate cunoaște toate căile lumii și nu va avea îndoieli sau întrebări nerezolvate. De asemenea, nu există suferință, povară sau stres. Deoarece tu nu ai absolut niciun gând delirant, tu poți să te concentrezi și să-ți faci munca cu sârguință. Tu vei fi înțelepciunea însăși, deci tot ceea ce faci este rezolvat după fluxul naturii și tu poți avea idei excepționale. Tu vei fi o persoană care are inteligența suplimentară, înțelepciune. Pentru că tu vei avea virtute în minte, tu vei ști să-i lauzi pe ceilalți. Cu nicio răutate în minte, nu vor exista conflicte și tu vei duce o viață armonioasă cu ceilalți. O persoană care obișnuia să aibă nenumărate gânduri delirante, care insista doar asupra propriei opinii, acum pur și simplu se va concentra și își va face munca cu sârguință. Calea de a trăi o viață cum nu se poate mai bine este să trăiești o viață autentică devenind adevăr. Se spune că oamenii trăiesc conform a ceea ce ei au mâncat în mintea lor. Aceasta pentru că oamenii trăiesc conform a ceea ce ei au în mintea lor. Cei care au ajuns să aibă dreptul în mintea lor, mergând la școală, își vor câștiga existența practicând legea. Cei care au arhitectură își vor câștiga existența construind clădiri. Iar cei care studiază informatica și au computere în mintea lor își vor câștiga existența în computere. În același fel, fiecare persoană trăiește cu ceea ce are în mintea ei. De asemenea, chiar dacă ei sunt în același domeniu, dreptul, arhitectură sau computere, unii au succes, în timp ce alții se chinuie pentru a-și câștiga existența. Aceasta pentru că oamenii nu au mintea adevărată care poate fi devotată la ceea ce fac. Cei care au multe gânduri delirante, care sunt iluzii, nu se pot dedica la ceea ce fac din cauza acestor gânduri delirante.
Ei continuă să agonizeze în nenumăratele lor gânduri și ajung pur și simplu să-și piardă timpul. Dacă tu ai doar mintea adevărului în mintea ta, tu poți pur și simplu să-ți faci treaba pe care o faci și poți avea succes. Și întrucât relațiile noastre nu sunt egocentrice, tu vei putea să asculți pe alții, să înțelegi și să-i tratezi cu generozitate. Tu vei avea o minte care acceptă, care este mintea care poate fi întotdeauna generoasă și înțelegătoare. Acum, cel care trăiește cu mintea adevărului complet este cea mai bună persoană. În trecut, o persoană totală se referea la o persoană cu calitățile intelect, virtute și forță fizică. Cu toate acestea, oamenii nu au putut să devină o adevărată persoană totală. Acum, o persoană totală este cea care merge în tărâmul adevărului, este născută în tărâmul adevărului și trăiește acolo. Omul poate trăi bine pentru că el va fi sincer și cinstit. În această singură viață, nu există nimeni în lume care să te placă și nici nu există nimeni care să-ți acorde recunoștință. De asemenea, circumstanțele și timpul nu vor aștepta pentru tine. Întotdeauna gândește că acum este cel mai bun moment. Comportă-te într-un mod care îi va face pe ceilalți să te placă. Fă eforturi ca să fii cel mai bun în ceea ce faci. Nu încerca să realizezi din interiorul minții false. Oamenii pot acționa în acest fel numai atunci când mintea lor devine adevărata minte. Chiar și atunci când li se spune trezește conștiința adormită din interiorul tău, oamenii nu se pot trezi pentru că ei nu au mintea lumii. Când cineva devine adevărata minte, se va trezi de la sine și nenumărate iluminări de înțelepciune vor urma. Dintre diferitele tipuri de educație, dacă tu primești această educație de caracter, care este educația desăvârșirii umane, educația totală a persoanei, tu poți trăi bine deoarece tu ai devenit înțelepciunea însăși. Aceasta este adevărata conducere și urmare a noii ere. Dacă și tu vrei să devii o persoană completă și să ai înțelepciune, noi avem metoda. Noi avem metoda de meditație, să te ghidăm pas cu pas, ca tu să elimini toate iluziile și gândurile delirante din mintea umană, care este o iluzie și falsă, și să devii mintea Universului, care este adevăr, și să fii renăscut și să trăiești veșnic în lumea adevărată. Atunci, tu vei deveni o persoană completă, desăvârșită, tu vei avea înțelepciune și vei cunoaște toate căile lumii. Aceasta este libertatea și eliberarea supremă. Dacă ești interesat, înscrie-te pentru o ședință de introducere pe meditatieromania.org